frate și o soră care locuiau împreună într-o colivă. Fratele era frumos și mai ales avea un păr foarte lung și sora lui îl iubea mult. Când pleca de acasă să-și viziteze prietenii, fata rămânea singură. Odată când era singură, apărură trei bărbați, își făcară fata și o duseră cu ei. Când fratele se întoarse acasă, găsi coliba goală și auzi numai din depărtare vocea surorii sale care striga după ajutor. Atunci porni să o caute și merse mulți ani până ajunse la o fermă mare unde stăpână era o femeie. Ca să capete ceva de mâncare, dimineața se duse la câmp să sperie păsările de pe câmpul cu grâne al femeii. Lua pietre și aruncă după păsări. De fiecare dată când arunca o piatră zicea: "Zboară departe, zboară departe, pasărea mea, că m-a zburat sora mea și nu s-a mai întors." Un băiețel auzia aceasta și când a ajuns acasă, îi spuse în taină mamei sale ce auzise. Femeia se miră și îl întrebă pe băiat pentru ce spunea cuvintele acelea. El îi răspunse: "Am avut o soră pe care o caut de ani și ani, dar n-am mai văzut-o niciodată." Femeia își duse mâinile la ochi și plânse, căci ea era sora lui și zise: "Ești tu într-adevăr fratele meu? Părul tău e neîngrijit și hainele tale rupte, de aceea nu te-am recunoscut, dar trebuie să fii îmbrăcat cum erai odată și atunci voi vedea dacă ești fratele meu." După ce își aranjă părul și se îmbrăcă, ea văzut că este într-adevăr fratele ei, iar soțul ei îl iubi pe fratele soției sale și dădu 20 de capre și 8 boi, căci așa era obiceiul ca fata să fie cumpărată de la familie. Dar el îi le dădu din dragoste și clădi și o colibă alături de a lui și mai dădu 30 de capre ca să-și poată cumpăra și el soție. Și tânărul își luă o soție, o duse în coliba sa, iar caprele se înmulțiră puzderie și rămase acolo cu cumnatul și cu sora sa cea pierdută.